Iona, capitolul 3, fratele mi-a zis că pot să predic cât reușesc, deci e cam complicat în seara asta, țineți-vă bine, blocați-vă telefonul, nu se termină la 7:30, nu știu cum sunteți programați, poate la 7:30 începe ceva mai special, nu știu sigur, cum vrea Domnul. Iona, capitolul 3, versetul 1, pagina 894, versiunea Dumitru Cornescu a Bibliei. Fratele mi-a zis că nu aveți șabloane, acum nu zic chiar tot ce mi-a zis, dar... Mi-a zis că nu aveți șabloane și mă bucur pentru asta. Și dacă ați fi avut, ați ieșit de ele, deci fiți liniștiți pentru asta. Că atunci când lucrează Domnul, el are stilul lui și metoda lui. Slăvit să fie Domnul! Amen. Slăvit să fie Domnul! Amen. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona astfel. Scoală-te, du-te la Ninive, cetatea cea mare, și vestește acolo strigarea pe care ți-o voi da. Și Iona s-a sculat și s-a dus la Ninive după cuvântul Domnului. Și Ninive era o cetate foarte mare, cât o călătorie de 3 zile. Iona a început să pătrundă în oraș cale de o zi, strigând și zicând, încă 40 de zile și Ninive va fi nimicită. Oamenii din Ninive au crezut în Dumnezeu, au vestit un post și s-au îmbrăcat cu saci de la cei mai mari până la cei mai mici. Lucrul a ajuns la urechea împăratului din Ninive, el s-a sculat de pe scaunul lui de domnie, și-a scos mantia de pe el, s-a acoperit cu un sac și a așezut în cenușă. Și-a trimis să se dea de știre Ninive din porunca împăratului și mai marilor lui următoarele. Oamenii și vitele, boii și oile să nu guste nimic, să nu pască, nici să nu bea apă deloc. Ci oamenii și vitele să se acopere cu saci, să strige cu putere către Dumnezeu și să se întoarcă de la calea lor cea rea și de la faptele de asuprire de care le sunt pline mâinile. Cine știe? Dacă nu se va întoarce Dumnezeu și se va căi și dacă nu-și va opri mânia lui aprins, ca să nu pierim. Dumnezeu a văzut ce făceau ei și că se întorceau de la calea lor cea rea. Atunci Dumnezeu s-a căit de răul pe care se hotărâse să le facă și nu l-a făcut. Și pentru că unii săptămâna asta n-a citit din Biblie nimic cu voce tare, lasă trău versetul acolo, da? Și data viitoare când mai vin vreau să aveți toți Biblia. A zis amin și n-am auzit? Doamne ajută! Da, versetul 10, vă rog să rostim cu toții cu voce tare. Aveți mare, mare atenție, că sunt profesor și la clasa pregătitoare, așa că știu și copiii mici, dacă știu să citească sau nu. Dintre ei sunt câțiva care știu citi. Așa, ei știu, da, ok. Mare, mare atenție, toți își mișcă buzele cu sens, citind, da, și ne concentrăm la acest verset, pentru că bine ar fi să se împlinească cu noi. 3, 2 și... Dumnezeu a văzut ce făceau ei... și că se întorceau de la calea lor cea rea, atunci Dumnezeu s-a căit de răul pe care se hotărise să îl facă și nu l-a făcut. Amin. O puteți reașeza. Slăvit să fie numele Domnului, care este prezent în locul acesta. Nu-i prezent pentru că e miercuri seara, nu-i prezent pentru că am venit de la Cluj, ci e prezent pentru că sunt aici persoane care l-au adus pe Iisus. Aici sunt și persoane care s-au lepădat un pic de Iisus, un pic cam tare, dar sunt și persoane care l-au adus pe Iisus. Și pentru persoanele care l-au adus pe Iisus aici, Iisus e aici. Slăvit să fie numele Domnului! Amin. Domnul e prezent aici ca să îți vorbească și să-mi vorbească. Lăudat să fie Domnul! Că nu-ți va vorbi cum îți place ție, asta nu mai contează. Nici nu trebuie să-ți placă. Am ajuns la concluzia că ascultătorii trebuie să se enerveze după predicile mele, dacă nu se pocăiesc. Sunt două categorii de oameni. Oameni care se enervează și îmi taie din predicii, mele trunchează și fac ce vor cu ele, adică ce vor, ce reușesc, și oameni care se pocăiesc. Oameni care îmi trimit mesaje și spun, frate, după predica aia am început să-mi scot alcoolul din frigider. După predica aia, nu mai beau bere fără alcool. După predica aia, m-am împăcat cu nevastă. După predica cealaltă, și zic, slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul. Alții îmi cer motoare și sisteme prin care să-și blocheze site-urile imorale de pe internet. Pentru că Domnul a vorbit că vizionarea pornografiei este interzisă. Că masturbarea la fel de păcat e și că Dumnezeu vrea să ne punem viața în îndoială. Că la ce folos să vii la biserică, chiar calmezi să se rumească și la final să nu ajungi în rai.
Ce folos să bați drumul de acasă până la biserică și viceversa? Zeci de ani și tu să ai un păcat în care să trăiești. Și tu să ai viața ta dublă. Când cu Dumnezeu, când cu diavolul. Cam așa era Iona. Dintr-o dată Dumnezeu a zis: Iona, n-ai voie să mai miști decât cum îți spun eu. Fă-ți bagajele, scoală-te și pleacă. Unde să mă duc, Doamne? Păi o să te trimit unde nu-ți convine. La oamenii pe care tu iubești cel mai mult, cu ghilimele. Aveți oameni pe care nu iubiți? Aveți de ăștia cu care v-ați dat în tribunale? Pentru metri pătrați, pentru terenuri, da? Zice că e unul, frate, vezi că-ți fac frângere penală. Frumos din partea ta. Mă, da, pocăidești. Nu mai poți de pocăință. Dacă numai atâta poți, ce să-ți fac? Nu zic să-ți dai drumul, că ai probleme. Bine ar fi să te oprești. Scoală-te, Iona. Păi unde să mă duc, Doamne? Eu s-o obișnui la Gat Efer. La 8 km nord-vest de Ierusalim, tu m-ai folosit într-un mod extraordinar. Și când am zis unui om care era bolnav de cancer că se vindecă, în 3 săptămâni, nu s-a vindecat în 3 săptămâni și o zi, s-a vindecat în 3 săptămâni exact. Și, Doamne, când tu mi-ai zis despre o femeie care nu era bolnavă, dar dacă tu ai zis că pleacă la cele eterne în 2 zile, s-a dus. Ce zicea Iona se împlinea milimetric. Credeți că Dumnezeu mai are proroși din ăștia? Să-i mulțească Domnul, aveți pe biserică. Când vă ridică Domnul, să nu dați la picioare. Da? Țineți minte ce vă spun. Să nu comentați, să nu faceți ce vreți cu dumnealor. Aveți grijă. Că în viață tot ce facem plătim. Mai repede sau mai târziu. Dacă nu anul ăsta, peste 10, peste 15, peste 20. Iona era un proroc milimetric. Dacă spunea Iona ceva, că se rade de pe hartă o țară, o țară întreagă dispărea. Ce zicea Dumnezeu prin Iona, se împlinea, da și amin. La Gat Efer a prorocit despre un împărat și zice Biblia așa: așa s-a întâmplat pe vremea împăratului Cutare, după cum vorbise Domnul prin prorocul său Iona din Gat Efer, 2 împărați 14 cu 25. Culmea, frate! Și acum Domnul zice lui Iona: Iona, vreau să te fac proroc internațional. Cum e asta, Doamne? Păi să le prorocești la oamenii care îi suporți cel mai puțin și pe care nu-i iubești niciodată, pe care nu-i poți băga deloc în calculele tale. Ai oameni de ăștia? Unii sunt în aceeași casă și nu se suportă. Botezați, frate! Vin la biserică! Au pretenții să cânte în față, nu știu cum de nu se tem să atingă microfoanele, mai ales să le ia cu fir. Nu știu. Dar își permit păcate și vor să vină aici. Dacă nu l-ai pus să slujească, las că să rădă ție. Păi arată-mi ce vrei să-mi arăți. Cam ce crezi că poți să-mi faci? Maxim să te rogi pentru mine. Amin. Doamne ajută. Nu-i așa? Dacă nu reacționează, să zicem, cineva bine în biserică, ce trebuie să faci pentru el? Să te rogi, să postești, să-i dorești binele, să-l atingă Domnul, să se schimbe, nu? Zic bine? Doamne ajută. Domnul zice lui Iona: Iona, mergi, că trebuie să predici la șefii tăi răi. Va trebui să mergi în cetatea numită Ninive, în capitala Imperiului Asirian, imperiu care pe voi vă subjugă, vă calcă în picioare. Nu vă dă voie să aveți drept de viață. Dacă Imperiul Asirian zice că voi trebuie să muriți, o parte din voi evrei, veți muri. Și la ăștia zice Domnul: du-te, Iona, că trebuie să le predici. Tocmai la ei? O să mă duc, Doamne, tataman invers. Câți Iona nu mai sunt în biserici. Le zice Domnul: ia o zi de post. Pentru cine? Schimbă-ți viața. Nu mă interesează. Încăpățânați Iona ăștia. Știți? Și zice Biblia, Iona se scoală și în loc să meargă în direcția Ninive, să strige acolo ce va porunci Domnul, pentru că răutatea cetății acesteia, 120.000 de oameni care nu deosebesc dreapta de stânga, răutatea lor s-a urcat până la Dumnezeu. Întreb, există răutate pe metru pătrat în Oradea? Uneori răutate și în așa zisele biserici. De prea multă bunătate se inventează unele centre creștine, știți? Ați auzit bine ce am zis? Sunt prea bun de dragoste. Și culmea că se mai numesc și Biserica Agape, adică dragostea lui Dumnezeu. Bine ar fi. Bine ar fi. Eu nu știu nicio biserică cu numele ăsta în Oradea, dar dau niște exemple, numai, da? Înțelegeți? Doamne ajută-ne să fim pocăiți adevărați.
Ajută-ne să trăim adevărul. Ajută-ne să trăim pentru numele Tău. Ajută-ne, Doamne, să nu ne schimbăm direcția de la traseul ăsta care îi duce în rai. Orice s-ar face oamenii în jurul Tău, du-te pe drumul care merge la rai. Nu lăsa răutatea să-ți macine ființa. Nu lăsa reanchiuna, resentimentele, durerea, depresia, descurajarea să-ți atace direcția pe care ai pornit-o pe drumul spre cer. Noi n-am venit la biserică să fim importanți. Noi nu venim la biserică să predicăm și să cântăm. Noi venim la casa Domnului să ne întâlnim cu Dumnezeu. Ne venim în prezența Domnului să mergem mai mult și mai bine și mai clar și mai într-o direcție mai bună înspre cer. Tot mai mult înspre cer. Dacă pierzi idealul cerului, trăiești degeaba. Stai în biserică degeaba. Freventezi o clădire degeaba. Iona, nu-ți pierde direcția. Tu trebuie să mergi unde zice Domnul. Amin? Unde zice Domnul, unde? La Ninive. Și zice Iona, Doamne, uite, o să mă trezesc când fac bagajul și îți arăt eu ție, zice. Las că vezi tu, că eu la Ninive nu mă duc nici mort. Și așa că o să iau o direcție taman invers, în sens invers. O să mă cobor la portul Iafo. Întrebare, cum de nu l-a împiedicat Domnul? Înțelegeți întrebă? Cum de nu s-a prins într-un bolovan? Oașchie nu i-a intrat în ochi. Cum de nu l-a atins Domnul deloc? Își ia bagajul, merge în sens invers față de voia Domnului și Domnul tace. Domnul nu zice nimic. E ca momentul ăla în care din nou ai început să tragi din țigară, mă auzi? Mă auzi? Și tu zici, frate, nu m-o dat, am tras. Cum l-o prins pe nu știu care că s-o drogat și o zis, păi nu m-am drogat azi, săptămâna trecută. Frumos. Cu ghilimele frumos. Să te ferească Dumnezeu să faci așa ceva. Alții merg pe interzis, mint, înjură, comit adulter, vizionează pornografie, se masturbează, trăiesc în fapte deșanțate și nu-i curentează. Și diavolul le zice, vedeți? Înseamnă că puteți merge duplicitar la biserică, îmbrăcați o haină de aia de pioșenie frumos, nu știe nimeni, mascați-vă telefoanele, parolați-vă folderele, ascundeți-vă imaginile alea care le aveți voi în tabletele voastre, care nu s-aspirină, bineînțeles, și faceți voi ce vreți la biserică, numai să fiți cu minți. Fiți exemplari, băieți, fete, arătați cum trebuie, faceți ce vreți în rest. Asta zice Satana. Și Iona nu-i lovit. Culmea culmilor, că intră la recepție, la ghișeu, la caserie și când pune mânuța în buzunarul lui, numără bănuții și are banii necesari să-și plătească biletul pe corabia care mergea, unde? Direct departe de fața Domnului. Sunt oameni care merg în sens invers față de voia Domnului și totuși le merge business-ul. Și parcă le crește la final de an cifra de afaceri. Și ne merge mai bine și mai bine. Și am să întreb în această seară din partea Duhului Sfânt. Nu vezi? Nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Că dacă nu ți-a tăiat Dumnezeu calea, că dacă n-a intrat mașina în tine și dacă nu te-ai proiectat într-un stâlp, deși ai înjurat după botez, deși ai vizionat după botez, deși ai mințit după botez, deși ai trăit în imoralitate, ascultă-mă, să nu crezi că Dumnezeu e de acord cu păcatele tale. Să nu crezi că Dumnezeu spavează drumul să mai păcătești în continuare. Ai grijă, vine o zi care se derulează în mânia lui Dumnezeu. Vine o zi în care Domnul îți va tăia calea. Și dacă ți-o mai taie, încă e tot har. Dacă nu te lasă pe drumul care duce spre iad, direct, direct, departe de fața Domnului. Culmea care are bani, fraților. Are banii necesari și culmea culmilor găsește loc la cușetă. Să sforie drăguțul nostru, Iona. Tragă un pui de somn. Biblia zice că urc în corabie. S-a așezat în corabie. Intră la parter, că e cu mai multe etaje, înțelegem din text, această corabie, acest vapor. Și când se pune cu capul pe pernă după ce a închis ușa,
La cușetă are somn. Și unii frați și unele surori botezați și botezate n-au somn. Au coșmaruri. Se așează cu capul pe pernă și încep să deruleze, imaginați. Dacă se întâmplă cu tare, și se învârca șuruburile prin pat, dacă ți se întâmplă asta, să nu uiți, Domnul te cheamă să intri în mijlocire. Când n-ai somn noaptea, ia pune-te pe genunchi. Nu ca să-ți vină somn. Că rugăciunea nu-i pe post de somnifer. Da? Ia pune-te pe genunchi și începe să te rogi. Dumnezeu te-a trezit pentru că poate un evanghelist de-a lui e aproape să fie omorât într-un zbor, într-un avion, pentru că satana i-a intentat un accident cu aparatul de zbor. Și Dumnezeu te trezește pe tine, soră, pe dumneata care ești mai în vârstă și pe tine, frate, dacă ești mai tânăr, iar dacă ești mai în vârstă, pe dumneata, frate, să te rogi, să te rogi. Și când diavolul îți aduce aminte de cineva că a făcut nu știu ce și nu știu ce și nu știu ce, ia spune diavolului: diavole, eu nu stau la discuții cu tine, eu vreau să vorbesc cu Dumnezeu, eu vreau să comunic cu Domnul, așa că o să intru în audiență cu Domnul, să mă rog. Amin? Iona doarme, își pune capul pe pernă și începe să sfore, lăsați-mă să credeți. Și drăguțul Iona are somn, dar Domnul zice: încă te las. Încă te las. Că există o vreme, dragii mei, în care dragostea lui Dumnezeu ne zâmbește. Există o vreme în care dragostea lui Dumnezeu ne zgâlție. Și tot dragostea lui Dumnezeu e. Nu altceva. Și Domnul a făcut atâta. Am vrut să captez și pruncii. Recunosc. Și când bate vântul tare, cine îl trimite? O zis o grămadă: satana! O trimis pandemia. Satana nu m-a popularizat-o. Domnul a îngăduit-o. Că pe mulți pandemia i-a trezit. Domnul prin ea. Că și-o dat seama că-s vulnerabil. Că a început să zic că noi suntem stăpâni pe noi, pe business-ul nostru, pe banii noștri, pe casele noastre. Na, hai să vă văd. Hai. Ce stăpâni sunteți? Și când a intrat pe gaura cheii virusul, s-a putut și prea păstă tot. Domnul a îngăduit. Și virusul nu moară niciun om. Că orice om pleacă la cer. Când bate gongul lui Dumnezeu. Și când Domnul zice: întoarce-te, fiul omului, în țărână. Indiferent cine ești. Să-l văd pe Biden dacă mai trăiește, când zice Domnul. Oricine ar fi, când vine Domnul și strigă în dreptul unui suflet: întoarce-te acasă, egal ce bani ai, dacă ajunge elicopterul cu smurdul sau nu, egal, pleci. De ce? Ți s-a întrerupt firul vieții. Pentru că Dumnezeu a luat o carte, spune omului Dumnezeu David, și înainte să ai prima respirație, primul scâncet de după ce te-ai născut, Dumnezeu a scris toate zilele vieții tale, înainte să fie vreuna din ele. Nu suntem aici pentru că merităm. Nu suntem aici pentru că suntem tari. Nu suntem aici pentru că suntem penticostali, baptiști, ortodoxi, din oastea Domnului. Nu! Suntem aici pentru că Dumnezeu ne-a purtat de grijă. Și ne recunoaște că Domnul ne-a purtat de grijă, cel puțin de la pandemie până azi, să facă un semn cu mâna ridicat. Aleluia lui Dumnezeu! Glorie Domnului! Domnul ți-a purtat de grijă. Domnul a fost cu casa ta. Domnul a fost cu cortegiul funebru care mergea cu cineva drag. Domnul a fost lângă tine să suspezi mințile. Domnul a fost lângă tine. Dacă crezi asta, strigă amin. Glorie Domnului! Slăvit să fie Domnul! Iona, fii atent! Fii foarte atent! Că vine un moment în care dragostea lui Dumnezeu se manifestă printr-un vânt năpraznic. Și Biblia zice: Domnul a făcut să sufle pe mare un vânt năpraznic și Domnul a stârnit o mare furtună. Nu toate furtunile, sunt accidente. Ascultați-mă ce vă spun în seara asta. Sunt furtuni prin care Domnul îți arată iubirea. Sunt furtuni prin care Domnul vrea să evangelizeze lumea. Sunt furtuni prin care Domnul zgâlție celula din Filipii pentru că vrea să trezească pe gardianul
care stătea acolo dormind. Și dacă nu l-au trezit predicile, aviz celor cam care domn la predici așa, și la cântări, dacă nu l-au trezit rugăciunile și cântările lui Pavel și ale lui Sila, au avut domnul metode și l-au trezit cu tremurul. N-a așteptat cu tremurul! N-a așteptat să vină momentul în care să zici, vai, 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 ce s-a întâmplat în casa mea! N-a așteptat momentul ăla. Reacționează la dragostea lui Dumnezeu. Reacționează când Dumnezeu îți vorbește cu soare, cu bolta liniștită. Reacționează când îți pui mâna la puls și încă îți bate cum trebuie. Reacționează câtă vreme saturația oxigenului în plămânii tăi normală. Reacționează când nu te așează pe targă. Reacționează câtă vreme ai ajuns pe picioarele tale în biserică. Reacționează câtă vreme e soare. Știi ce ar fi trebuit să se facă Iona? Să-și dea două palme, să se trezească bine, să se șteargă la ochi și să meargă la cel ce conducea la corăbieri, la cărmaci, la capitanul vasului și să-i spună, schimbați direcția corăbiei. Vreau să mă duc la Ninive. Opriți! Opriți corabia! Nu mai duceți acolo, la Tars! Eu trebuie să ajung la evanghelizare. Duceți-mă la Ninive. Chiar dacă ar fi plătit el tot costul corabiei. Dar Iona? Iona e încăpățânat până măduva oaselor. Iona e dur, Iona are ideile lui, Iona nu vrea să asculte. Și dacă nu vrea să asculte, are domnul metode. Ce credeți? Când s-a trezit Iona așa încăpățânat, cu o falcă în cer și cura în pământ, vorba românească, să meargă la Tars. S-a mai rugat în dimineața aia. Povești. Cum să se rage? Nu mai vreau să ascult de Dumnezeu. Nu-mi pasă de Domnul, domnule. Nu mă interesează. Lăsați-mă în pace cu Iahve, cu Dumnezeul lui Israel. Eu vreau la Tars. Păi din moment ce a vrut să meargă departe de fața Domnului, cum să îi se mai roage? Contradicție. Cel mult ritualul ăla rugăciunii în care intri în biserică frumos, stai așa într-un moment cad de reculegere și cică, tu te rogi, dar tu te gândești, ți-ai închis mașina? Lasă-o în pace că nu moare. Lasă, tu ești aici la biserică, frate. Ce se întâmplă cu nu știu cine? Lasă-i în pace, că-i păzește Domnul. Noi am venit de la biserică, amin? Noi suntem aici trup, suflet și duh, priviri, urechi, tot. Noi suntem aici cu toată ființa noastră și zicem, Doamne, atinge-ne, Doamne, vorbește-ne, Doamne, binecuvintează-ne, Doamne, numele Tău să se deruleze cu precizie. Dar dacă Iona nu se mai roagă când trebuie, adică de dimineață, și nu mai pornește cu rugăciune de acasă, Domnul îi zice, drăguțule, o să te pun să te rogi prin cine nu te aștepți și îți arăt eu ție că eu stăpân. Și uitați-vă ce spune Biblia, când a început corabia să amenințe că se sfărâme, că când corăbierul, când capitanul vasului a intrat în panică, a început prin metode umane, fiecare se ruga la Dumnezeul lui, a aruncat uneltele din corabie ca să o facă mai ușoară. Și fiecare se roagă. Păi, normal că se roagă. Când e cuțitul la os, când e greu, când e dificil în viață, se roagă. Normal că vine Bacu, toți fefeiștii de biserică, care vin la fără frecvență, care niciodată în tot liceu nu au avut nimic cu biserica. Nu m-au butonat pe telefoane, Domnul să ierte. Aveți mare grijă că se strică telefoanele care le folosesc în biserică, știți? Da? N-ați zis amin. Știți voi la ce mă refer. Da? Dar și care le folosiți acasă, care este online și trebuie să fiți la biserică acum. Să mă audă să zică amin și să pornească spre biserică. Ați zis cumva amin careva? Când vă vine rândul să stați acasă că vilene, amintiți-vă ce vă spun, da? La biserică se vine fizic, dacă poți, dacă ești în imposibilitate și ai motive obiective, poți să stai acasă. Dacă nu, la biserică cu noi. Ați zis amin? Amin! Amin! Doamne ajută! Doamne ajută-ne pe toți! Ce faci, Iona? Păi, eu nu mă rog. S-o crezi tu că nu te rogi? Vine vremea când te rogi. Și corăbierul... Fiecare se roagă, fiecare face pe cruci, pe semne, unul la nu știu cine, la nu știu cine, fiecare cu Dumnezeul lui. Într-un final, capitanul vasului realizează că există cineva care sforăie. Toți se roagă, Iona sforăie. Iona n-are nimic cu Dumnezeu. Capitanul vasului intră din cameră în cameră și într-un final, uite că s-au trezit toți în biserică, nu mai doarme nimeni. Ce bine,
Să nu fie mișcați ca Iona, probabil să tem, da? Și dintr-o dată, intră din cameră în cameră, ajunge în camera în care Iona. În camera aia pe gaura că ei s-au... Cum sfore, nu vă arăt, nu vă spun eu cum că e mai bine așa. Și dintr-o dată, ce credeți? Caută cheia să-i deschidă ușa. Nu-i caută copia de cheie, ci se împinge în ușă că e moment de disperare. Nu știu dacă ați trăit vreodată frica că o să muriți înecați. Nu știu dacă e cineva aici care a avut senzația că nu mai poate respira din cauza necului. E o mare durere azi. Să vezi cum vine apa, să vine apa peste tot, din toate direcțiile, și să-ți dai seama că s-ar putea în secunda a doi să mori. Grav. Foarte grav. Și cărmaciu intră în camera lui și îl trezește. Cum credeți că l-a trezit? Eu zic, drăguțule Iona, nu te deranja. Cărmaciu a fost un pic așa mai direct ca mine. I-a pins mâna în piept, l-a trezit bine, l-a zgâlțit puternic, că dragostea Domnului uneori te zgâlție. L-a zgâlțit puternic și a zis, ce dormi? Vezi că o să mori în somn. Trezește-te! Nu mai dormi. O, Doamne, ajută-ne să ascultăm cuvântul ăsta al Domnului. Să nu mai dormim. Să nu mai stăm într-o monotonie spirituală. Să nu fie numai vorba de noi, să trăim caracter, să avem o viață curată. Că suntem puși în fața unei atitudini în care să minți și în urma minciunii tale, soră, să câștigi 2000 de euro. Să nu minți! Să nu minți! Când ești pus într-un moment în care să câștigi, pentru că tu spui ceva care e înșelăciune și semnezi să nu, să spui eu mă tem de Dumnezeu, eu nu semnez în fals. Eu voi spune numai și numai adevărul. Amin? Ajută-ne, Doamne! Ce faci, Iona? Tu dormi? Cheamă pe Dumnezeul tău! Noi ne-am rugat la Dumnezeii noștri, la ăsta, la ăsta, la ăsta. Toți îți muți, toți îți surzi, toți îți absenți. Poate că Dumnezeu, zice păgânul, poate că Dumnezeu, și acum nu mai zice Dumnezeul tău, acum zice poate că singurul Dumnezeu care a mai rămas, la care nu s-a rugat nimeni, și ăla-i Dumnezeu tău, poate că Dumnezeu va voi să se gândească la noi și nu vom pieri. Știți de ce ne-ai pierit? Știți de ce suntem în viață? Avem un Dumnezeu care s-a gândit la noi. Te laud, te laud, ați cântat. Te laud că ai iubit sufletul meu. Aleluia lui Dumnezeu. Mi-a iubit Dumnezeu sufletul, de aia sunt în viață. Ți-a iubit Dumnezeu sufletul, de aia ești în viață. Și în această seară la Carmel strig din toată inima, glorie lui Iisus. Glorie lui Iisus. Domnul s-a gândit la noi. Când noi nici măcar nu-L băgam în seamă. Când noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare eram besmetici pe drumurile noastre. Domnul s-a gândit la noi personal. Și Domnul se gândea la Iona. Tocmai pentru că se gândea foarte bine la Iona, tocmai de-aia o trimis furtuna. Că furtuna era pentru Iona. Și ce a zis Domnul către Iona? Drăguțule, n-ai vrut să predici la Ninive? Că dacă cumva ăștia se pocăiesc și tu te întorci în deciziile tale și ai milă de ei și se întorc la tine și tu nu-i suporți, n-ai vrea să-i vezi în rai, nicio problemă, las că-ți fac eu ceva, așa nume, o să te las pe corabia pe care tu ai pornit și corabierilor le voi schimba inima prin intervenția mea supranaturală și pe lângă faptul că vei merge la Ninive și se vor pocăi, o să se pocăiască și corăbierii, că fac ce vreau, zice Dumnezeu. Strig din toată inima, lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Domnul! Că ne-a mântuit nu pentru că am vrut noi, ci pentru că El ne-a iubit, aleluia! Slăvit să fie numele Domnului, glorie lui Dumnezeu! Corăbierii se roagă! Corăbierii îl taxează, îl iau la interviu și spune, hai, spune-ți repede, spune-ne din pricina cui a venit peste noi norocirea aceasta, ce meserie ai, din ce popor ești, care este țara și de unde vii. Și asta răspunde ca un pentecostal gerbeget și zice, sunt evreu și mă tem de Domnul Dumnezeu care a făcut Dumnezeul cerurilor, care a făcut marea. Hopa, cum? Ce-a făcut? Marea. Și uscatul. Bă, prietene, hai să te întreb ceva pe tine sincer. Dacă tu te temeai de Dumnezeu, nu cumva erai pe la Ninive? Hai, spuneți-mi. Cel puțin nu trebuie să fii pe drum spre Ninive. Ce frică e asta ta de Domnul?
A, tu vorbești ritualic. Zici și când trebuie și când nu trebuie, amin. Zici și când trebuie și când nu trebuie, aleluia. Tu ești din sacadat, pac, pac, pac. Tu numai vorbești așa, să zici, vezi. A, tu nu simți ce zici. Am înțeles. Deci tu vorbești despre Dumnezeu frumos, dar trăiești urât. Oh, nu se temea de Dumnezeu Iona în momentul ăsta. Dar măcar mesajul lui a avut impact. Pentru că Iona a zis, Dumnezeul meu e Dumnezeul cerurilor și Dumnezeul meu a făcut și marea și uscatul pe care voi îl așteptați. Și au zis ăștia, noi avem Dumnezeu pentru soare, pentru lună, pentru stele, pentru galaxii, pentru ce vreți dumneavoastră. Nu avem Dumnezeu pentru mare. Că dacă aveam, Dumnezeu ăsta oprea furtuna. De Dumnezeu ăsta avem noi nevoie. Și au început să se întoarcă la Dumnezeul adevărat. Dumnezeu care n-are doar marea, care n-are doar cerurile, miliarde și miliarde de stele stau sub comanda lui. Nu există fărâmă, vârf de ac, care să nu fie sub autoritatea lui Dumnezeu. Faptul că România a rămas întreagă și n-a intrat război în țara asta e pentru că Domnul și-a pus îngerii lui la granițele României și Domnul păzește țara asta și strig în această seară, păzește-o, Doamne, în continuare! Lasă securitatea ta peste țara noastră! Aleluia lui Dumnezeu! Nu merităm pacea! Avem ranchiună în noi! Avem gânduri de discordie, partide, idei, care e mai tare, care e mai inteligent. Dumnezeu e cel mai tare. Înălțat să fie numele Lui. El trebuie să fie glorificat, El trebuie să fie binecuvântat. Laudă Domnului! Slăvit să fie numele Domnului. Și au început păgânii să-i bată obrazul. E ca și cum un bărbat lucră pe șantier, nu vă cunosc, spun exact ce zice Domnul, și a furat niște cuie. Și un coleg de-a lui care nu-i cu Dumnezeu, zice, mă, prietene, eu știam că tu ești pocăit, tu nu furcuie. Ce-ai făcut? Păi n-are nevoie șeful de ele. Deci care e problema ta când are nevoie de ele? Trebuie să comunici cu șeful, să-l întrebi, dacă îți dă permisiunea, să le duci. Dacă nu, lasă-le acolo, să ruginească. Care e problema ta? Păgânii îl întreabă, versetul 10, pentru ce ai făcut lucrul acesta? Căci oamenii aceia știau că fugea de fața Domnului. Pentru că le spusese el. Cât aroganță a avut Iona. Ce dezinvolt a fost. Ce nepăsător. Ce indolent. Păgânilor le-a spus. Am un sfat aici. Când ești încăpățânat și nu vrei să mergi pe drumul Domnului, măcar taci din gură. Taci. Pune-ți lăcățelul ăla pe gură și închide gura bine. Taci. Ai probleme, taci. Nu-ți merge bine spiritual, taci. Nu calomnea în stânga și în dreapta să afle toți că tu ai probleme. Taci. Taci, taci și iară taci. Și când îți revii, deschide-ți gura și zi, lăudat să fie Domnul. Amin. Iona i-l-o și zis. Și acum ăștia, după ce o tras la sorți, după ce o știut clar că el e vinovat, încep să-l întrebe, ce să-ți facem, că noi nu vrem să murim, noi avem soția acasă, avem pruncii, avem familia, avem pe ai noștri. Noi nu avem de gând să murim din cauza ta. Și Iona, încăpățânat mai departe, trebuia să zică, întoarceți-vă corabia, cum spuneam, și duceți-mă pe mine la Ninive și apoi plecați voi pe unde vreți, că se oprește furtuna. Dar ăsta zice, luați-mă și ca să-i arăt eu lui Dumnezeu că nu mă duc la Ninive, aruncați-mă în mare. Las că-i arăt eu la Domnul. O, de câte ori n-ai gândit și tata, las că-i arăt eu la Domnul. Și n-ai venit două săptămâni la biserică? Și te-a întrebat cineva și ai dat vina pe nu știu cine. Dar tu aveai problema ta. Știi tu bine ce probleme aveai. Dar alții sunt vinovați întotdeauna. Alții. Biserica, pastorul, comitetul, slujitorii, toți ăștia sunt vinovați. Tu, sfântul, mai că trebuie să te plimbi pe păreți. Har Domnului că n-avem icoane. Mie nu ne trebuie. Că sfinții pe scaune și unul stă în picioare. Doamne ajută, a zis amin. Ajută, Doamne, pătăți. Da? Înțelegeți? Și ăsta e luat. Imaginați-vă scena. Vă rog să vă puneți în pielea lui. E furtună, e ud, e durere. Știe că dacă l-aruncă acum, e așa de mare furtuna și așa de înverșunată, încât el moare. Dar ascultați că darul profetic nu l-a pierdut. Și zice el așa, luați-mă și aruncați-mă mare. Și marea
Și aici prorocește. Și marea se va liniști față de voi. De unde știi tu asta, Iona? Mi-a zis Duhul Sfânt. Ce mare binecuvântare că Domnul nu-ți retrage darul după prima greșeală. Și pentru asta zic, mulțumim, Doamne. Mulțumim, Doamne. Mulțumim. Dar acum Iona începe să se pocăiască un pic, că zice, știu că divina mea, cine e vinovat pentru problema din casa voastră? Păi nevasta mea, Eva. Ce ai făcut, zice Dumnezeu către Eva? Păi să vezi că șarpele. Dar înainte de șarpe, stai un pic că eu am o problemă, zice Adam. Nevasta pe care mi-ai dat-o tu. Opa. Dar Dumnezeu e vinovat, mă frate. Dumnezeu e vinovat pentru tsunami, pentru pandemie, pentru accidente, pentru neînsurat, nemăritat, nerezolvat, nejob, ne... Hei, hei! Nu-i Dumnezeu vinovat. Din vina mea. Când ajungi să zici din vina mea, deja se rezolvă o mare parte dintr-o problemă. 10% ai greșit, bărbate, față de nevastă ta săptămâna trecută, ți-amintești? 10%. 10%. Dumnezeu i-a greșit 90%. Pentru ălea 10%, smerește-te să mă fac eu preș, zice, câte un bărbat. Oricum ești deja. Că nu merge nimic în casă, nu vezi? Nu cam parete, praf. 10%, du-te la Dumnezeu și spune cu fața senină, plin de dragoste, draga mea, iartă-mă pentru că... A zis amin bărbații cu fața, n-am auzit? Dar ce-o zis surorile? Casă și viceversă. Uneori o pun în oglindă. Uneori în oglindă, știți? Să priceapă cine trebuie. Luați-mă! Pe mă, omule, tu ai suflet! Tu ești proroc! Tu ai chemare de la Dumnezeu! Cum adică tu? L-arunci toți pe coș? Arunci tot? Nimic nu e mai important. Mare depresie avea Iona. Adâncă. Și ăștia... Nu știu, dacă eu aș fi avut curajul să ridic un om, proroc să știu, și stă la un peste bord. Mi-era frică, frate. Mi-era frică. Da, păi să zic eu despre mine, luați-mă pe mine și aruncați. Mai ales că not, în ghilimele. Nu știu, că nu știu să not deloc. Nici n-am de gând. Dintr-o dată, Iona-i luat și aruncat. Întrebare. Ce credeți? Când s-a văzut peste bord, prima dată, după încăpățânarea asta care a notat-o, o notat? Ce ziceți? Eu cred că prima dată a zis, Doamne, ca fierul să cad la pământ. Să n-audă nimeni de mine, să mă mânce rechinii. Dar, știți cum e? Omul zice multe. Dacă se apropie cuțitul de os, dintr-o dată vrea să-l vindece Domnul. Înainte zice, Doamne, nu mai vreau o biserică. Și ce-o zis Ilie? Nu sunt mai bun decât părinții mei. Oh, Doamne, vreau să mor. Ce vrei? Vrei să mori? Păi du-te la Izabela în parcare. Că te-au rezolvat asta, ți-o promis, nu? A, tu nu chiar vrei să mori. Ești într-o așa, când vrei, când nu vrei și nu mai știi ce să faci. Asta se numește depresie, Iona, dragule. Depresie, da? Eu cred așa, lăsați-mă să-mi imaginez. Prima dată a căzut, așa, ca lemn, nu? Dar dintr-o dată și-a dat seama că coboară tot mai mult. Și a început să dea din dreapta, a început să dea din stânga, a început să noate. Dar la un moment dat și-a dat seama că respiră mai greu. Tot mai greu. Și acum Domnul zice, Iona, pentru că te iubesc foarte mult, o să-ți dau o lecție dură. Tu ai logică, ai rațiune, ai sentimente, băiete. Ai experiențe cu mine. Ai momente în care ți-am vorbit și milimetric s-am plinit ce ți-am zis eu. Și acum te-am trimis la Ninive și nu m-ai ascultat. Dar uite că o să trimit un pește. Și de ascultarea de care dă dovadă peștele ăsta depinde viața sau moartea ta. Dar, dragule Iona, peștele, spre deosebire de tine, o să mă asculte. Și Domnul vorbește cu peștele și spune, ia un pic în dreapta, merg pe scurtătură, aleargă, aleargă, dă din arepoare, fugi repede, să nu moară prorocul meu. Deschide-ți gura larg, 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 și prinde-l în abdomen. Ai grijă, ai grijă, nu cumva să lași ca acidul cloridic din stomac să-i ardă fața, că să trebuie să predice intact la evanghelizare. Nu cumva să-l digeri, îți dau eu mâncare mea încolo.
Și peștele dă din aripioare și aleargă pe milimetru. Și înainte să respire pentru ultima dată, Iona îi deschide gura, peștele își deschide gura și îl prinde pe Iona și pac! E bine sau rău asta? Nu v-ați dori? Care ați vrea să dormiți într-un pește noaptea asta? Asta e ca la terapie intensivă aproape. Greu. Cam greu. Și dintr-o dată peștele îl prinde pe Iona. Cam să spun ceva, drăguțule. Indiferent cine te crezi, cine ești sau cine vrea să fii, Dumnezeu are un pește și pentru tine. Nu prea e de aleluia asta, da? E cam greu. Greu. Aleluia. Și dintr-o dată nu mai are semnal la telefon. Și dintr-o dată nu mai răspunde nimeni. Și dintr-o dată nu mai vede soarele. Și trece o oră, și trec 10, și trec 20, 3 zile și 3 nopți. Și dacă drăguțul Iona nu s-a rugat când avea soare pe boltă, dacă nu s-a rugat când i-a mers bine, dacă nu s-a rugat când totul era ok în viața lui, acum dintr-o dată își dă seama că nici nevasta nu se mai poate ruga pentru el, că l-a dat în urmările generale și nu-l mai găsește de câteva zile. Ce ai face, soră, dacă ar fi bărbatul tău în situația azi? Ce ai face? Să nu-ți mai găsești soțul de ore în șir, să dispară din pământ, să nu mai existe coordonate GPS, să fii sunat pe vapor și nu-i prezent. Dispărut. Cine să se mai roage pentru Iona când toți cred că a murit? Ne rugăm pentru un mort? L-o păpare chinii de atâtea ore. Capitolul 2 începe așa. Iona s-a rugat Domnului, Dumnezeului său, din pântecele peștelui și a zis, în strâmtorarea mea am chemat pe Domnul. Când nu mai aveam niciun semnal, când nu mai aveam niciun prieten, aș fi vrut să văd o față de liniștea, măcar să știu că văd corect ochii. Mă uitam prin jur și totul era besnă. Întindeam mâna, simțeam o meduză. Întindeam dreapta, simțeam o trestie. Trestia s-a învârtit în jurul capului meu. Eram dat morții. La urechile mele a venit diavolul și a zis, mori, mori, mori Iona, n-ai nicio șansă. Nu există om care să trăiască după ce a fost înghițit de un pește. E imposibil, nu s-a întâlnit așa ceva în istorie. Nu mai are nicio șansă. Dar când a început să se roage Iona, Dumnezeu a zis, Iona, încă te iubesc, încă sunt cu ochii pe tine, încă mă interesează de viitorul tău, încă am speranță pentru tine și pentru viața ta, nu meriți nimic, nu meriți nimic din partea mea. Mi-ai înșelat așteptările, ai mers pe sens invers, ai mers într-o direcție greșită față de voia mea, dar vreau să spun ceva, totuși, mai am o speranță pentru viața ta. Vreau, Iona, vreau să-ți revii și vreau să-ți fac bine. Și zice Biblia, m-am rugat, zice Iona, și din locașul lui cel sfânt, Domnul și-a plecat urechea și m-a auzit pe mine, păcătosul, omul care a mers mai interzis. Și ce face Iona? Păi eu prezint depresia în care mă aflu. M-am coborât pe la temeliile munților, zăvoarele pământului mă încuiau pe veciuie. Nu mai aveam nicio speranță. Apele m-au acoperit până aproape să-mi ia viața, adâncul m-a învăluit, papura s-a împletit în jurul gâtului meu și a capului meu. Dar cineva și-a întins o mână după mine. Și ascultați ce spune în versetul 6. Dar tu m-ai scos viu din groapă, Doamne! Am ajuns într-un moment în care peștele mergea cu mine pe fundul mării și din când în când îngăduia Domnul ca burta peștelui să atingă nisipul mării, să lovească un pic pe Iona, să-l trezească. Ai grijă, dacă nu te mai trezesc predicile, dacă nu-ți mai pasă de mesaje, dacă nu mai asculți mesajele Domnului televizate sau din radio, dacă nimic nu se mai vorbește, vine o zi în care vine un pește care te înghite. Și când ești încorsetat și când nu mai ai șanse să mergi nici în dreapta, nici în față, nici în stânga, nici în spate, când nu mai ai nicio soluție, cineva rămâne. Soluția aceasta e numită Dumnezeu. Sunt înainte să strig din toată inima, glorie Domnului, glorie Domnului. Ce bine, Doamne, că Tu rămâi soluția noastră când toți pălesc. Avem noi soluțiile noastre. Și câte vreme ne rulează soluțiile noastre, le testăm.
dăm telefoane, căutăm, mergem peste tot. Și Domnul zice, mai ai soluție? Mai ai vreo soluție? Mai ai vreo idee? Mai ai vreun gând cum să scapi? Hai, folosește-l! Și când tu zici, Doamne, nu mai am nicio soluție, sunt disperat, nu mai am nicio soluție, Domnul zice, abia așteptam să auzi asta din partea ta, eu sunt soluția vieții tale, aleluia lui Dumnezeu, și El niciodată nu greșește, slăvit să fie Domnul. Și zice Iona, când îmi târja sufletul în mine, mi-am adus aminte de Domnul și rugăciunea mea. Păi nu se roagă alții pentru tine? Nu dai telefoane, nu trimiți mesaje, nu pui comentarii pe internet, nu trimiți bilete la amvon. Nu. Eu mă rog că prea mult stau pe șezlong întins și prea mult stau cu cafeluța lor și cu televizorul lor, sfântul lor televizor. Bine ar fi să-l arunce pe geam. Bine ar fi să facă curățenie în casa lor și să smulgă tot ce-i murdar și caută voia Domnului sunând un proroc. Și prorocul ar trebui să-i spună, pune-te în genunchi, ia o zi de post, roagă-te, că nu-i normal ca un proroc sau un pastor sau un prezbiter sau un responsabil de biserică să se roage pentru dumneata mai mult decât te rogi dumneata personal. Nu-i normal! Nu-i normal noi să stăm lejeri și să fluierăm din perspectivă spirituală, roagă-te, frate! Ba, roagă-te și tu! Amin! Și ce-a zis Iona, rugăciunea mea a ajuns până la tine, Doamne. Știți unde? În templul tău cel sfânt. Zice Iona, am ajuns la temeliile munților. Eram în cel mai îndepărtat loc al pământului. Și de la locul cel mai de jos al pământului până în locul cel mai de sus al cerului. Până în templul Domnului, rugăciunea mea a parcurs cea mai lungă distanță. Și chiar dacă a fost cea mai lungă, tot așa a ajuns la Dumnezeu. Aleluia lui Dumnezeu. Să fii în șan, să fii în depresie, să fii în faliment, să fii în cădere, să fii cu gânduri suicidale, să ai în dulapul tău în sertarul 3, supradupaș de medicamente. Ascultă-mă, dacă te îndrepți spre Dumnezeu și spui, Doamne, ascultă-mă, auzi-mă, Doamne, ai milă de mine, Dumnezeule. Dumnezeu e prezent acolo și rugăciunea ta ajunge până la Dumnezeu în cer. Cine crede că să zic amin, amin, aleluia lui Dumnezeu, că n-a existat om care să fie răfamat, încarcerat în pușcărie, pentru droguri, pentru alcool, pentru omor chiar, pe care să nu-l poată asculta Dumnezeu. Abia așteaptă Domnul să audă rugăciunea ta. Cine crede ca mine să zică aleluia, aleluia, acum se zice aleluia, aleluia, slăvit să fie Domnul, glorie lui Dumnezeu, rugăciunea mea a ajuns până la tine, până la locul tău cel sfânt. Ce faci, Iona? Păi mie nu mai-mi pasă de alții. Cei ce se lipesc de idolii de șerți îndepărtează îndurarea lui Dumnezeu de la ei. Eu însă îți voi aduce jertfe cu un strigă de mormăială. O să fiu morocănos până mădăva oasă. Nu-mi place asta, nu-mi place asta, nu-mi place asta, nu-mi place asta. Aproape că dacă ar veni la amvonul ăsta Iisus, nicăieri nu le-ar plăcea la oameni. Nemulțumiții pământului, cai cerului nu pot fi. Îți voi aduce jertfe cu un strigă de... De care? De mulțumire. Eu vă întreb acum în seara asta, pentru ce mulțumea, Iona? Pentru papură? Pentru întuneric? Pentru izolare? Pentru singurătate? Pentru nesomn? Că o dormi destul când nu trebuia. Trebuie? Când trebuia să se roagă pe să roage pe corabie, o dormi. Acum o vini viceversa, plata. Dacă nu postit când trebuia, ce să mănânci? Racii nu-i plac? Nu-s dulci? Apa nu-i ok? Ce să bei? Drăguțule Iona, 3 zile și 3 nopți la post. N-ai făcut-o când trebuia la timp? De bună voie? Te rogi ca Saul din Tars. Când nu mai vezi soarele. N-au mâncat nimic, n-au văzut nimic. Ăștia nu au postit, cum o să vedem la Ninive, cu cola și cu nu știu ce invenții. Au postit fără mâncare, fără apă. Care Dumnezeu metode? Și Iona zice, totuși, îi mulțumesc lui Dumnezeu că îmi simt pulsul. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că îmi bate inima în piept. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că atunci când dimineața îmi șterg ploapele, după ce îmi deschid ploapele, văd cu ochii liberi.
Mulțumesc lui Dumnezeu că am culoare în ochi și nu văd încetoșat, blurat. Mulțumesc lui Dumnezeu că am simțul ăsta să aprind. Și când pun mâna pe volan, nu mi se încleștează degetele să rămână blocat. Mulțumesc lui Dumnezeu că știu când trebuie să frânez și când trebuie să accelerez. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că alții nu pot asta. Îi voi aduce lui Dumnezeu un strigă de mulțumire, zice Iona. Și vreau să mai spun ceva, zice Iona. Aici am pește. Îi promit lui Dumnezeu că voi lua juruință după juruință pe care am făcut-o în fața Domnului, la necaz, momente grele. Și juruințele pe care le-am făcut lui Dumnezeu le voi împlini toate. Amin. Amin. Voi împlini. E promis lui Dumnezeu că în fiecare seară o să te rogi cu familia, mă auzi? De ce nu te mai rogi? De ce nu te mai rogi? E promis lui Dumnezeu că nu lipsești la biserică. Că dacă te scoate din cancer, din faliment, din durere, din cădere, nu mai lipsești la casa Domnului. Și și-a zis Iona, când avea acel gând al diavolului că îi lepăda dinaintea Domnului, a zis, dar iarăși voi vedea templul tău cel sfânt. Și cu alte cuvinte a zis Iona, nu mai lipsesc nicio joi la biserică. Frate, 10, nu-i problemă, eu o să fiu al 11-lea. A zis amin? Ajută-ne, Doamne! Nu o să stau să urmăresc alte transmisii live. Vin la biserică! Vin în casa Domnului. Nu vin la biserică cu interes. Vin la biserică pentru că îl iubesc pe Iisus. Pentru că mi-a cucerit viața, pentru că mi-a schimbat viața, pentru că mi-a iertat păcatele. Eram un păcătos! N-aveam nicio șansă. Mâinile lui întinse la calvar, mi-a iertat viața, mi-a schimbat viața. Nu-mi trebuie nimic în plus. Îl vreau doar pe Iisus. Amin? Ajută-ne, Doamne! Și la un moment dat, zice Iona, în pocăința lui reală, la final, își schimbă parcă și învățătura și zice, mântuirea vine de la Domnul. Cu alte cuvinte, zice Iona, Doamne, dacă vrei să-i mântuiești pe toți ninivenii, mântuiește-i! E pur decizia ta. Când aude Domnul asta, că s-a pocăit cu adevărat, Domnul vorbește cu peștele din nou și zice, pește, ia un pic virează în stânga, du-te până strâmtoarea aia și fii atent că trebuie să ajungă la 6. Nu se întârzie ca mine un pic? Așa la evangelizare, Iona. Ai grijă, când te apropii de mal, deschideți gura larg, strângeți mușchii și plonjează-l pe Iona. Ai grijă, ridică-ți caninii, să nu cumva să-i julești fruntea, că după aia se interpretează că s-au bătut. Și predicatorii trebuie să fie intacți. Cum credeți că a căzut Iona? Cu nasul nisip? Nu, eu cred că a căzut în picioare. Și ce cred eu că a făcut Iona? Când s-a simțit din nou pe uscat, în picioare. Dacă eram în locul lui, mă pișcam un pic. Să văd vis sau realitate. Sunt viu, totuși. O întrebare s-a născut în mintea lui Iona, cu siguranță. Acum, după ce am ajuns din nou pe mal, mai are ceva Dumnezeu cu mine? Mai vrea Dumnezeu să spună ceva? Că nu merit. N-ai avut momente în viață în care ai simțit că nu meriți nimic? N-ai avut momente în viață în care interiorul tău zicea către Domnul, Doamne, nu mai merit să mă ajuți? Nu mai merit să mă ridici? Nu mai merit îndurările tale? Dar la urechile lui Iona și în mintea lui Iona se aude cuvântul Domnului. Spune cuvântul Domnului, capitolul 3, versetul 1. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona astfel. Ce mare onoare! Eu mă întreb în seara asta, a câte oară ne-a vorbit Dumnezeu? Numai luna asta, de câte ori ți-a vorbit Dumnezeu? De câte ori ai auzit glasul Domnului? Prin cântare, prin rugăciune, prin trezirea ta de dimineață, prin faptul că ai văzut oameni care au fost curățați cu creierele din asfalt, de sub roțile tirurilor, oameni care au fost mai buni decât noi, unii dintre ei. Și totuși noi suntem sănătoși. Și totuși noi am ajuns la biserică. Nu vezi tu, omule, bunătatea lui Dumnezeu? Nu simți tu dragostea lui Dumnezeu? Biblia zice, cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona.
Noi avem pretenții. Noi zicem să ne vorbească Domnul prin predicatorul cu tare, să ne vorbească Domnul prin metoda cu tare, să intervină Domnul cum vrem noi. Și Domnul zice, nu, eu decid cum vreau să vorbesc. Eu decid prin cine vorbesc, cum vorbesc, ce spun, ce transmit. Asculți tu glasul Domnului. Primești tu mesajul lui Dumnezeu. Ești tu atent la cuvântul lui Dumnezeu. Spață dumitale de cuvântul lui Dumnezeu. Te interesează vocea Domnului. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona. Cum vorbești, Doamne? Cum vorbești? Păi, Doamne, dacă vorbești a doua oară, vorbește un pic mai losoi, mai liniștit. Vorbește, Doamne, mai încet. Ce strigi așa prin predicatorul ăsta? Vorbește, Doamne, cumva să schimbi mesajul. Tu nu vezi că nu mergi prima dată? Am oameni care îmi spun, predicatorule, nu mai predica așa dur. Nu mai zi de păcate. Ce cu tine? Și te ne spui de păcatele noastre? Că ne le știm noi. Eu nu pot să predic altfel. Eu nu pot să predic dormind la amvon. Eu simt că aici e Dumnezeu. E ca și cum văd un om care se află în valuri și îmi dau seama că moare. Nu-i trimit frânghia încet să-i număr milimetri cum ajunge la el. Eu rup dintr-o dată și zic, prinde-te cu toată puterea ta, că meri în iad. Există oameni care sunt la marginea prăpastiei. Există oameni care dacă nu salvați azi, nu vor fi salvați niciodată, că mor. Am evanghelizări la care mă duc și Duhul Domnului îmi spune, uită-te peste toți, că pe unii dintre ei nu mai vezi niciodată. Și când mă duc anul următor, unii lipsesc și unii dintre ei s-au ținut cu mâna de bancheta din față să nu-și predea viața Domnului și-au ridicat-o un pic și satanul a zis, pune înapoi! Și-au pus-o înapoi mâna strânsă de banchetă și nu și-au predat viața Domnului. Și printr-un infart banal s-au dus. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona. Se mare onoare. Creatorul Universului întreg să se oprească în drum, în dreptul meu, să-și facă timp pentru mine, să vorbească mie personal, să-mi spună direct, să arunce o săgeată a Duhului Sfânt în inima mea care să-mi străbungă inima și să-mi spună, asta e problema ta. Aici greșești, în domeniul ăsta. Este o mare onoare. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Iona și a transmis exact același mesaj. Scoală-te și du-te la Ninive și strigă acolo ce-ți voi da. Ai grijă că n-ai voie să vorbești de la tine. Strigă ce-ți voi da. Și ce face Iona este impresionant. Strigarea pe care o dă Domnul Iona este alarmantă, înfiorătoare. Pentru că Domnul trimite pe Iona și spune, du-te la locuitorii acestei cetăți și spune-le că mai au 40 de zile de viață. 40. Ce ați face în seara asta dacă ați aflat de la Duhul Sfânt că acestea, începând cu seara asta, sunt ultimele 40 de zile în care trăim? Cum am reacționat? Oare cum am cântat în seara asta? Oare cum ne-am rugat? Oare ce fel de atitudine am avea dacă am ști că mai avem 40 de zile de viață? Dumnezeu a zis prin Iona, băieți, niniveni, am început numărătoarea inversă. 40, 39, 38 și mai aveți doar 40 de zile. Se gândul pe care l-am. Înspre finalul mesajului, ce faci când Dumnezeu a început numărătoarea inversă pentru tine? Ce ai face în seara asta dacă știi că mai ai 40 de zile de trăit? Asta înseamnă că până la început de noiembrie, Dumnezeu a trimis o telegramă de urgență către un tetrarh, tetrarhul Galilei, către Irod Antipa, și a zis așa, duceți-vă și spuneți vulpii acelea, adică vicleanul acelea de om, că lucrez azi, mâine și a treia zi
Termin. Dincolo de interpretarea escatologică, știți ce a zis Iisus? Irode, tu mai ai doar 3 zile în care mai ai har să-ți vorbesc și să lucrezi în dreptul tău. Egal că a ajuns aproape de Iisus Hristos, aproape că trebuia să atingă, egal! Egal că a pus multe întrebări, Luca 23 cu 8 și 9. Egal că își dorea să-l vadă și și-ar fi dorit să vadă cum face o minune. Dar toate întrebările lui Iisus a fost mut. Biblia zice, Iisus nu i-a răspuns niciun cuvânt. Știți de ce? Trecuseră cele 3 zile de har. 3 zile, ultimele 3 zile de îndurare. Când Dumnezeu a început numărătoarea inversă pentru tine, ce faci? Cum ar trebui să reacționăm noi când Dumnezeu a început să numere? Nu trebuie să ai 80 de ani să mori. Trebuie să vină doar ceasul pe care l-a hotărât Dumnezeu. Și nici nu trebuie să mor fizic. E suficient să-și retragă Dumnezeu mâinile din păstrie. Ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu pe fiecare dintre noi. Fie că sunteți fizici, fie că urmăriți online mesajul, să te ferească Dumnezeu! Să prinzi secunda în care Dumnezeu își retrage mâinile de peste tine. Când Dumnezeu a început numărătoarea inversă, a pornit timerul zilelor tale. În primul rând, prioritizează-L pe Dumnezeu. Avem prioritate pentru orice. Ne interesează business-ul, ne interesează viitorul copiilor, ne interesează averile, ne interesează să câștigăm, ne interesează puterea, ne interesează funcțiile, ne interesează să ajungem mari, ne interesează pământul. Pământ. Pământ. Caniona, sărută oamenii pământul. Merg în tribunale, deci pierd mințile, ajung să nu mai poată dormi nopțile pentru pământ. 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 Vrem pământ! Unde-i cerul? Unde-i dorința aia să se mai întoarcă un om la Hristos? Pe care nu mai interesează să meargă la vecinul și să spună, omule, te iubește Dumnezeu! Nu merge în iad. Începe să citești Biblia. Roagă-te! Caută fața lui Dumnezeu! Nu sta pasiv, omule! Nu știi că trăiești! Să meargă misionarii! Să meargă pastorii și evangheliștii. Nu, fiecare trebuie să mergem. Unde ești la școală? Ai un coleg la care i s-a lipit ceva din suflet, o întrebare. Are întrebări existențiale. Tu nu simți că Dumnezeu îți deschide ușa să-i spui ceva despre Hristos? Eu nu o să ajung niciodată în clasa ta. Că n-am cum să ajung. Dar tu ai ajuns acolo și ești acolo că trebuie să-i spui. Prioritizează-L pe Dumnezeu. Să nu vă imaginați că nivenii erau niște oameni care stăteau și continuu dormeau, n-aveau nimic de făcut. Erau oameni obișnuiți, oameni implicați, oameni prinși în joburile lor, oameni care aveau o împărăție, oameni care au ajuns tari prin armata lor, oameni care erau super setați să muncească. Ascultați ce spune Biblia. Când predicatorul ăsta n-a apucat să predice 3 zile, în cât timp poate fi parcurs Oradea, orașul? Cam în câte ore? Ziceți așa, exemplu. 5 ore? Pe jos. Mai mult? 15? 40 de ore? A noastră aveți sprint. Imaginați-vă că 3 zile! 3 zile ori 24, 72 de ore! 72 de ore! Era o cetate imensă! În 72 de ore puteai merge din extremitatea din dreapta până la cea din stânga. Și apoi peste tot. 72 de ore. 3 zile. De ce a mers Iona numai o zi? Unii spun că nu i-a păsat. Nu. Știți de ce nu merge mai mult de o zi? Pentru că atunci când ar fi ajuns a treia zi, trebuia să le spună la ea, voi nu mai aveți 40 de zile. Voi mai aveți numai 37. Și n-a suportat ideea să le scadă zilele.
Atât de direct a vorbit omul ăsta și mesajul a fost coordonat de Duhul Sfânt atât de pregnant încât mesajul a ajuns la biroul regelui. Oamenii din Ninive, spune Biblia, au crezut în Dumnezeu. Mă, oameni buni, n-ați participat la evanghelizare pe stadion, în parc, în biserică, pe oriunde vreți voi, n-aveți media creștină. Sunteți păgâni. Voi la o predică formată din 9 cuvinte vă predați? Asta da prioritizare. Au fost oameni care într-un tomberon au găsit o parte dintr-o Biblie, o bucățică de verset. Pentru că un om a rupt Biblia, pentru că a vrut să-l bajocorească pe Dumnezeu și a zis, lasă că-ți rupi o cartea. Și a aruncat o parte din Biblie în tomberon. Și Dumnezeu a zis, lasă că vezi tu ce se întâmplă. Și bucățica aia de verset a găsit-o un om care căuta prin tomberoane. Era pe limba lui, chiar dacă țara unde era, n-avea limba de circulație exact a lui. Și a citit și s-a întors la Dumnezeu. Există putere în cartea asta. Există putere în cuvântul lui Dumnezeu. Când cuvântul ăsta luăm și îl transmitem, are forță. Se liberează, vindecă, smulge din droguri. Transformă oameni care nu mai au nicio soluție în perspectivă socială, politică, religioasă. Cuvântul Domnului are putere. Cine crede că amini să zică amin. Aleluia lui Dumnezeu. Cartea asta are forță liberatoare. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul. Oamenii din Ninive au crezut în Dumnezeu. Asta se numește să-L prioritizezi pe Dumnezeu. Asta înseamnă să crezi că Iisus Hristos a venit din cer, El este Fiul lui Dumnezeu, El este Dumnezeu adevărat și viața eternă, s-a întrupat în pântecele Mariei, a mers pe drumurile Ierusalimului, în toată cetatea, inclusiv în Ierihon. Și a căutat oamenii. Și a uitat la oameni care nu mai aveau nicio perspectivă. Și pe toți care erau depresivi și falimentari sau bogați și n-aveau niciun gând despre Dumnezeu, tuturor le-a vorbit despre cer, pentru că El a venit pentru oameni. Pentru că El îl prioritiza pe Tatăl. Nimic nu fac, a zis Domnul Iisus, fără să vorbesc mai întâi și să primesc acordul Tatălui. Și era interesat de oameni. Și într-o zi, pe dealul sub formă de craniu uman, și-a întins mâinile. Și-a zis, oameni buni, dacă v-am iubit prin nopțile mele nedormite rugându-mă pentru voi, dacă v-am iubit dându-vă de mâncare și mulțindu-vă pâinele, 5, v-au ajuns la aproximativ 15.000, 20.000, dacă numărăm și soțiile și pruncii care erau prezenți acolo, aproape 5.000 de bărbați. Dacă v-am binecuvântat și am fost cu voi în toate momentele, vindecându-vă bolile, v-am smuls de sub posesiunile demonice, mi-a mai rămas un singur lucru să vă dau. Vă dau propria mea viață. Și ne-a dat-o. Prin viața Lui pe care ne-a oferit-o în dar, avem și noi viață. Avem și noi viitor, avem speranță, avem biserici, avem sere de evanghelizare și avem întâlniri în care simțim că e cu noi. Hristos e aici, aleluia Domnului Iisus Hristos, El este prezent aici, prioritizează-L, nu-L mai pune într-o paranteză a vieții tale, dacă e important, dacă îmi rămâne timp, dacă, nu, pune-L pe Dumnezeu pe locul 1. Zi în primul rând Dumnezeu, în primul rând voia lui Dumnezeu, în primul rând planul Domnului, în primul rând împărăția lui Dumnezeu și apoi toate celelalte lucruri se vor da pe deasupra dacă stăm la locul nostru și nu sărim rândurile, stai la locul tău Iona, unde te-a pus Dumnezeu, nu ieși din planul Domnului, nu ieși din planul Domnului, prioritizează-L pe Dumnezeu. 2. Când începe numărătoarea inversă, proșterne-te înaintea Domnului. Întâlnesc oameni care au cancer. Mă duc pe patul morți în spital, abia mai respiră. Și unii dintre ei, când îi întreb, vreți să primiți pe Iisus Hristos ca mântuitor personal, zic, pleacă de aici cu Iisus! Dispari! Să nu mai aude Domnul! Când vine necazul și bate la poarta ta, măcar atunci trezește-te. Măcar atunci revină-ți, oprește-te. Fă-ți o analiză. Începe să te gândești la propriul tău viitor, la speranțele tale. Nu te uita la pământ. Revină-ți. Ridică-ți privirea. Tu trăiești pentru cer.
Tu trăiești pentru împărăția lui Dumnezeu, tu trăiești pentru gloria lui. Dacă nu pricepem odată că noi nu suntem mântuiți doar pentru pământ, noi suntem salvați ca să ajungem în raiul lui Dumnezeu. Mai credeți în rai? Mâna sus, vă rog, cine crede. Mâna sus, cine crede că există rai. Aleluia lui Dumnezeu. Ajută-ne, Doamne, să ajungem în rai. Să ne proșternem înaintea Domnului. Să ne aruncăm cu fața la pământ înaintea lui Dumnezeu. Să spunem, noi nu merităm, noi nu suntem importanți, noi nu contăm. Important este Hristos și împărăția lui, aleluia. Slăvit să fie Domnul. Proșterne-te înainte Domnului. Că dacă nu te proșterni de bunăvoie, Domnul îți mai dă una după ceafă. Și îți mai dă una până te trezești. Prosternut înaintea Domnului, vine Iair și zice, Doamne, fiica mea trage să moară, vino, rogu-te, ne spune mâinile peste ea să se facă sănătoasă și să trăiască. Prea mulți doar trăiesc și nu sănătoși. Vânturi de învățătură, lipsă de sănătate spirituală, dezechilibre, vine cu tare și zice ceva, din toată îl crede, vine cu tare și zice ceva, iarăși pe ăla îl crede. Mai crede pe ăștia care aruncă cu hainele și că vindecă și cad oamenii cu fața pe spate, cad cu fața la pământ. Ai milă, Doamne, de noi. Noi trebuie să ne proșternem înaintea Domnului. Când vine un necaz în casa ta, să știi că Domnul are o metodă prin care îți vorbește. Proșterne-te. Frate, cum îți merge? Îți foarte bine. Mă, mincinos ești. Foarte bine. De-aia ai plâns o noapte, așa-i? Și foarte bine. Proșterne-te. Smerește-te. Apleacă-te în fața Domnului. Petru e la pescuire, nu-i omers nimic. Nimic nu-i omers. Zice, Doamne, noi specialiști pescari de profesie, number one în domeniu, toată noaptea ne-am trudit. Și n-am. Păi, dar cum zici, mă, tu nu zici că ai mers să te relaxezi? Chiar te dai pe față, te prezinți în falimentul tău? Păi da, n-am prins. Te cunosc. Dar știți ce zice Petru? Dar la cuvântul tău voi arunca brejile pentru pescuire. Nu că-ți mai dau o șansă, Doamne! Cuvântul tău are forță! Și-a aruncat brejile și și-a dat seama că, culmea, peștii și de data asta ascultă de Domnul și vin în brejile lor. Și mai să se sfărâmă corabia. Dar înainte de asta există o panică, o îngrijorare. Dacă se vor rupe brejile, Satana vine la urechea lui Petru și zice, vezi, Petre, lasă că știu eu pe Galileanu că vreau să te facă de minune. Ți-o dat pești, dar să rup brejile și distrugi business-ul. Mreaja pentru tine este indispensabilă. Asta e job-ul tău. O învins? Îngrijorarea asta? O învins-o. Că l-a chemat pe unul dintre frați. Când simți că ți-i cam rupe brejile, mai caută pe cineva să se roage împreună cu tine. Nu stai izolat, închisă, nu. Caută, dă un telefon. Zic, frate, uite, am o descurajare, te rog, roagă-te pentru mine. Amin? L-a chemat pe Ioan și a zis, hai cu corabia ta, hai să facem, să iasă mrejile la liman. Acum corabile sunt pline și sunt amenințate să se sfărâme. Și diavolul vine la urechea lui Petru și zice, vezi, Galileanul nu-i chiar așa de bun. Acum vă cufundați toți și muriți toți, sunteți dați morți. Au fost învinși? Nu. Au rămas și cu peștii și cu corabile întregi. Ce faci, Petre? Pe Petru zice, stați un pic, n-am avut frică, eu am fost perfect, m-am temut de nimic. Și ce face Petru? Petru se aruncă la picioarele lui Iisus și zice așa, Doamne, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Am fost slab, n-am avut credință, Doamne. Pătesc loc în prezența ta, nu pot, mi-e frică, tu nu ești oricine. Petre, crede și vei fi pescar de oameni de azi, aleluia, aleluia lui Dumnezeu. Proșterne-te în fața Domnului, capitulează în prezența Domnului, zi, tu ai dreptate, tu ești mare, tu ești sfânt, tu ești glorios, tu nu greșești niciodată, tu, Doamne, meriți gloria. Crede ca mine, amin, lucrează, Doamne, pentru asta. Când începe numărătoarea inversă, în ultimul rând, pune punct păcatului. S-au prăștenut prin post, un post național și zice Biblia și oamenii și vitele să se acopere cu saci și să strige cu putere către Dumnezeu și nu numai să strige, să se întoarcă de la calea lor cearea.
și de la faptele de asuprire de care le sunt pline mâinile. Dumnezeu a văzut ce făceau ei? Ce vezi, Doamne? Păi vezi ce saceau pe ei. Nu. Și că se întorceau de la calea lor ce are pune punct păcatului. Ai avut o amantă? Punct. Ai avut un site imoral? Punct. Ai avut murdării pe telefon? Punct. Ai umblat cu derbedei? Punct. N-ai consumat alcool, dar consumă ei pe unde mergi tu cu ei. Oprește-te! Ia-ți telefonul și dă-le bloc pe numerele de contact și șterge-le numerele. Pune punct. Oprește-te! Împărate, zice Daniel, egal că ești rege și că ești cel mai tare din tot Imperiul Babilonian, placă-ți sfatul meu! Pune capăt păcatelor tale! Noi zicem, Doamne, ne predăm ție, fluturăm, ridicăm mâinile, ne-am predat și Domnul zice, mai înjuri? Mai ai alcool acasă? Mai consumi bere fără alcool? Mai îți permis un film imoral? Mai te uiți la secvențe? Pune capăt păcatelor tale! Amin! Vă invit să vă ridicați. Aș vrea să stați vreo cu ochii închiși. Aici între noi prezent este Iisus Hristos. Shabrada gadazime nova laga dizaut. Este prezent sângele lui Iisus Hristos. Dacă pentru o singură persoană am venit aici care pune capăt păcatelor ei, să știți că seara asta s-a meritat. Dacă un singur om zice, Doamne, din seara asta mă întorc cu adevărat la tine. Poate ești un Iona care încă nu te-ai botezat. Poate faci parte din familie de creștini, de oameni care umblă la biserică. Eu nu te cunosc, dar dacă ai minim 14 ani, din ce stai cu ochii închiși, toți cu ochii închiși. Și dacă vrei să-i spui lui Dumnezeu în seara asta, Doamne, vreau să iau o decizie radicală pentru viața mea. Mă întorc de la păcatele mele, mă opresc de anumite stări, Doamne. Poate Domnul ți-a prezentat păcatul, adică ți l-a amintit, sau poate Duhul Sfânt ți-l spune chiar acum, nu poate, sigur, fie că ți l-a zis cu voce tare, fie că ți l-a zis acum. Să știi că Dumnezeu te iubește. Faptul că ai viață e dragostea lui Dumnezeu. E îndurarea lui Dumnezeu. Când am văzut băiatul ăla de 23 de ani, un sfânt al lui Dumnezeu, că în urma leucemiei, vaipan a plecat, mă tot mir cum de Dumnezeu pe mine mă las. Băiat blând, liniștit. N-a păcătuit, nu de aia l-a luat Domnul. Uneori Dumnezeu ridică sfinții ca să trezească morții spirituali. Uneori Dumnezeu ridică oameni care sunt nevinovați să miște o familie. Nici o lună nu a trecut de când am fost la căpătiu unei fete de 26 de ani. O fată super inteligentă cu două licențe. Lucra într-o corporație internațională în domeniul IT. Lucra de la distanță, remote control. A lovit-o un cancer. Înainte cu două săptămâni să o vizitez, a primit o săptămână de grație din partea lui Dumnezeu și dintr-o dată s-a simțit foarte bine, s-a dus în gâlgău armașului, s-a botezat în apă, toată familia a fost bucuroasă, avea o Biblie frumoasă, o avea pusă în noptier. În momentul în care am vizitat-o și m-a rugat pentru ea, Duhul Sfânt nu mi-a zis dacă o ia sau dacă o vindecă, dar mi-a zis să-i spun ceva mamei ei. Și a zis, stimată Doamnă, vă respect și vă spun de la Dumnezeu că planul cu fata asta depinde de decizia dumneavoastră. Domnul Iisus trebuie să fie urmat și trebuie să-L proclamați ca Domn și Mântuitor în apa botezului. Mi-a zis că aș vrea și eu să mă pocăiesc când mi-a venit vremea. Și a zis, Doamnă, nu glumiți, vremea e acum, mâine nu se știe. La distanță de două săptămâni de la vizita asta a fost îngropată fata. Cam târziu a plâns la disperare mama, cam târziu. Eu nu zic că din cauza mamei a plecat fata, nu, Dumnezeu e suveran.
Să vreau să vă spun că e o vreme în care trebuie să ne pocăim. Există o zi a mântuirii, astăzi este ziua ta. Astăzi, dacă auzi glasul Domnului, nu-ți împietri inima, nu te îmbolovăni, nu te bloca. Ai viață, ai suflare, ai sănătate, ai mișcare, ai binecuvântare, ai familie, ai biserică, ai condiții necesare. N-am intrat cu frică în clădire, n-avem măști pe față, suntem liberi. Și nu am fost întotdeauna așa, îndurarea lui Dumnezeu. Este seara în care Dumnezeu ne zâmbește. Îți mulțumesc, Iisuse, că ești aici, aleluia. Dacă ești în locul acesta și ai minim 14 ani și în timp ce stai cu ochii închiși, dacă vrei să-i spui lui Iisus: Doamne Iisuse Hristoase, eu încă nu m-am botezat la o vârstă matură, în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt, ca o decizie voluntară, cerând asta printr-o cerere scrisă. Doamne, încă nu m-am botezat, dar vreau în seara asta să-mi predau viața mea ție. Dintre cei prezenți aici nebotezați în apă, la o vârstă matură, dacă e cineva care vrea să-i spună Domnului Iisus: Doamne, te aleg ca Domn și Mântuitor, dar condiția este să aibă minim 14 ani. Dacă e cineva, în timp ce vă rog să fiți toți cu ochii închiși, ridic o mână dreaptă în fața lui Dumnezeu și zic: Doamne, și eu mă predau. A, știu că te predai, să te atingă Domnul, aleluia. Dacă mai este cineva, dacă mai este cineva, este pe Dumnezeu să te binecuvinteze și pe tine. Abia aștept să aud că v-ați botezat. Dacă mai este cineva, este prezent aici Domnul care cercetează, care eliberează. Ultimată mai pun întrebarea pentru cei care sunt aici în clădire: dacă mai este cineva, Dumnezeu e prezent aici să scrie viață în dreptul tău. Dumnezeu e prezent aici să-ți elibereze viața, să-ți iei o decizie clară pentru Dumnezeu. Poate ești online și acolo unde ești, în mașină, parchează puțin pe dreapta dacă poți. Oprește puțin mașina, pune-o pe avarii și ridică mâna dreaptă dacă îți predai viața Domnului. Oriunde ești, poate ești într-un salon și poate ai probleme medicale. M-a sunat cineva disperat azi că deja a recuperat sicriul și a zis: vreau să mă botezați, vreau să-L primesc pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Să știi că e seara ta. Nu aștepta sicriu, nu aștepta accident, nu aștepta terapie intensivă, nu aștepta metode de încarcerare, nu aștepta să vină peștele tău să te prindă. Răspunde lui Dumnezeu în dragoste, răspunde lui Dumnezeu fără să fii forțat, răspunde lui Dumnezeu fără să ai frica zilelor, că sunt puține și că sunt numărate pentru viața ta. Ți-a dăruit Dumnezeu zilele acestea, strigă din toată inima glorie lui Iisus. Shemana gada viharohas. Dacă mai este cineva care vrea să-și predea viața Domnului pentru mântuire, mâna dreaptă sus, vă rog. În numele lui Iisus există putere de eliberare, există putere de descătușare, există putere de grațiere. Mă îndrept spre pocăiții care sunt ca Iona. Dacă ai coborât pe trepte spirituale, frate, dacă ai coborât pe trepte spirituale, soră, dacă altă dată cântai în alte limbi și acum nici măcar nu mai vorbești în limbi și acum doar de rău vorbești și acum nimeni nu-i bun și toți îți răi și praf să alege de Biserica Carmel, îți spune diavolul și tu transmiți mai departe ranchiună, resentimente, am să spun ceva în această seară: Domnul vorbește cu tine. Iona, trezește-te în seara asta. Nu aștepta un pește, nu aștepta un accident, nu aștepta o durere, nu aștepta un faliment. Dacă ești în locul acesta și ești botezat în apă, dar ai coborât pe trepte spirituale și vrei să-i spui Domnului: Doamne, în seara asta mă rededic ție, ridică mână stângă împreună cu mine înaintea lui Dumnezeu și zic: Doamne, vreau mai multă pocăință, Doamne, vreau să fiu mai bun, Doamne, vreau să fiu mai plin de pace, Doamne, vreau să împrăști în jurul meu îndurarea ta, Doamne, vreau să le vorbesc oamenilor despre Hristos, Doamne, vreau să audă oamenii despre tine. Frații și surorile care se rededică Domnului și cer Domnului o îndoită putere din Duhul Sfânt și ce spun: Doamne, ajută-mă să mă ridic mai sus cu o treaptă, nu în fața oamenilor, ci în prezența ta, în prezența ta, Doamne, să lucreze Duhul tău prin mine mai clar, să se audă așa vorbește Domnul, să se audă puterea ta, să se simtă prezența ta. Bret Keneras, nu rămânea în blocaj ca Iona, nu rămânea în încăpățânare ca Iona, nu rămânea în situația în care vrei neapărat să demonstrezi că faci ce vrei tu. Domnul e prezent aici să elibereze. Dacă mai este cineva ca Iona care zice Domnului: Doamne, mântuirea vine de la tine, Doamne, nu mai judec, nu mai comentez, mă rededic în această seară și ridic o mână stângă în prezența ta și vreau viață, vreau eliberare, vreau transformare, vreau ridicare, Doamne, folosește-mă cum vrei tu. Să intrăm în această rugăciune. Vă rog să vă rugați că nu v-ați rugat niciodată. Vă rog să cereți puterea lui Dumnezeu în locul acesta. Domnul îmi spune să vă mai provoc la încă o chemare. Dacă e cineva fizic bolnav și crede că Domnul Iisus trece printre rânduri și că Domnul poate să-l vindece sau să o vindece, să ridice ambele mâini sus înaintea Domnului. Epican saramana vela gradia zao. Boala ta poate fi vindecată în numele lui Iisus. În numele lui Iisus există putere. Dacă medicii nu-ți dau, mai dau șanse, Domnul poate. Domnul are soluție pentru cancerul tău, pentru problema ta, pentru rinichii tăi, pentru inima ta bolnavă. Domnul are putere de eliberare.
eliberare. Aleluia! Aleluia Domnului Iisus Hristos! Ne rugăm cu toții, cu toată credința, cerem prezența lui Dumnezeu, strigăm către Domnul în această seară. Uite de ceas, de probleme, de timp, de situațiile din, de lângă tine, din inima ta. Strigă către Domnul și spune: Doamne, ai milă și de mine!